Cu ocazia împlinirii a 25 de ani de la formarea fanfarei din Sperițeni, vă transmitem cele mai calde urări de fericire și prosperitate înainte cu această formație, pe care am cunoscut-o de la începuturile ei. Știu că, în primul rând, Nicu Stănescu și fratele Iordache sunt cei care au inițiat această lucrare frumoasă și care aduce onoare lui Dumnezeu. Aș putea să spun că și eu ne-am făcut o parte din această lucrare și în timpul în care, pe parcursul schimbărilor politice care au avut loc în România, foarte mulți dintre cei care făceau parte din fanfara începătoare au plecat în străinătate, foarte mulți. Se rămăsese foarte puțini dintre cei care formase fanfara și după aceea a trebuit să fac cu cei mici o pregătire specială de câteva luni de zile în care să formăm și să meargă, să continue lucrarea aceasta frumoasă. Și după o perioadă a trebuit ca și eu la rândul meu să plec și sunt și acum plecat, iar cei care au rămas acolo, și mă bucur, și-au făcut, au luat din timpul dânșilor pentru ca să susțină această lucrare cu acei copii care i-am văzut și îi vedem pe internet, și fanfara a evoluat foarte mult față de cum era în începuturile ei și lucrul acesta pe mine mă bucură foarte mult și de aceea și aici în Spania noi ne-am gândit ca și noi la rândul nostru să facem și aici o mică formație. Suntem foarte puțini, dar sperăm cu ajutorul lui Dumnezeu, prin împrospătarea cu cei micuți, să putem să realizăm și noi și să ne bucurăm. Aș fi dori să fim și noi cei prezenți, care sunt decât 2 și cu mine 3, din cei care suntem din început, dar nu s-a putut. Asta a fost situația. Noi nu avem decât să vă zicem ani mulți înainte și fericiți și, dacă e posibil, până la venirea Domnului Hristos, fanfara din Sperițeni să nu aibă moarte și să aibă un viitor și o nădejde și în Împărăția lui Dumnezeu, să poată să fie cu alăutii lui Dumnezeu pe Marea de Cristal. Pentru aceasta vom dedica și noi, pentru aniversare, o piesă muzicală. Tu acești câțiva suflători. Atenție. Și...